Acțiune de amploare a polițiștilor și procurorilor în întreaga țară, peste 200 de descinderi simultane au avut loc zilele trecute în capitală și în 34 de județe pentru capturarea membrilor unei vaste rețele care furniza atestate profesionale false. Andreea Georgescu vine cu toate informațiile. Andreea. S-au făcut în total 221 de percheziții în București și 34 de județe. Acțiunea a fost coordonată de parchetul de pe lângă Curtea de Apel Constanța și a fost desfășurată cu sprijinul polițiștilor de la Direcția Transporturi. În total au fost găsite 346 de diplome asupra cărora planează suspiciunea că ar fi fost falsificate. Este vorba despre diplome de studii, dar și certificate de calificare profesională. Membrii rețelei care sunt puși sub acuzare în acest dosar sunt bănuiți că le vindeau pentru sume de ordinul sutelor de lei. De menționat este că în cadrul acestei acțiuni a fost făcută și acea percheziție greșită din județul Ilfov, descindere greșită într-o casă dintr-o localitate din Ilfov, pentru care poliția română a decis un control.